Hai noroc! Pentru skin-uri șmechere intrați pe ggdrop.com. Aici, în momentul în care intrați, dacă intrați la depuneri, aici aveți codul promoțional Peter W0W, pe care în momentul aplicării vi se dă plus 11 la fiecare top-up și posibilitatea de a da la Wheel Bonus, care funcționează o dată la 3 zile. Ca și exemplu, dacă mă pun aici, de exemplu, să depun, nu știu, 10G, 10 euro, bonusul va fi 11,1, dacă depun 100, bonusul va fi 11G. Jucați responsabil și hai să începem. Pa! Hai să rămân pe și vrem să la un nou clip de GG Drop. Astăzi începem direct cu 1000 de checkpoints în balanță. Și ne punem cam frumos și deschid direct mini-all, dacă nu-mi dă ce trebuie îl sparg. Unitage. Vai de pula mea. Vai. Ce dracu, nu mai zic nimic. Bun, hai să jucăm. Mă pierită cheful de-n prima. Bun, deschidem Base Ice. Wow. Banane. Haide, o să deschidem și de jos, de tot. Ce de chestia aveți bani. Cobalt Core. Și Vanguardul ăsta nu deschidem. Nu, fără elementele. Lot 18. Bun. Scurtătorii. Vreau poligonul ăsta. Eu zic că de aici o să pice Mecha Industries 2 bucăți și una small. Mecha. Recau. Alte contract. Bam. Gate. Oh. Bă, și pe ăsta la contract. Măcar 3. Blue. Cinci 4. Tată mă. 3. Dă-mi tată și dă-mi acest 63, wow. Visul. Ai. Bun. Deci 64. Deci unul din asta.
mai bun era să mă... Asta e dat de upgrade 5x doar 300. Mai bine lăsăm 2x-ul, așa ne bătărăm joc. Wow. Hai deschidem duelul. XO 423. Bun. Ia să deschidem niște wild hunter din astea, rebucați. Bun. De un șaman. De un mă și de neprofit de data asta. Nu, bă, e Blackline acum. Fai. Haide, mă, dai, măcar ăsta să mă rimeș. Wow. Wow. Deschidem sigur din ăsta. Puls. Unde să deschidem jocul din asta? Bam. 17. Upgrade. Aveți încredere? Let's go. Wow, e bine mai încredere. Bun, și acum deschid niște asta la frontier și îmi pică cele mai scumpe. Satacu. Deschid ce mai este în ăsta. Wow, Warmblood, deci ne-ai bun. Tech 9. Hai să luăm și noi un injector. Dai. Turbo pick. Și asta la final dăm ori 10 că n-a singura variantă să mai scoatem ceva. All night. Bun, all night. Și asta ori 10. Bun. Și mai deschidem un diver. Wow. Upgrade. Începem cu ăsta. Bam, fără 10. Bun. Ma. Bun, și acum visul se îndeplinește, let's go. Wow. Bun. Deci ăsta e chiar full lose. Mă opresc aici, pentru că știu clar că o să-i pierd și pe ăștia. Și noi ne vedem data viitoare.